Bună ziua, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou vlog. Dragii mei telespectatori și consumatori de YouTube, astăzi doresc să vă arăt o telecomandă Hama. Vreau să fac un unboxing la o tastatură Hama, o tastatură care face televizorul mult mai ușor de folosit. Așa arată, se numește tastatură Smart TV Hama Uzano 3.1. Desfacem aici. Scoatem telecomandă, tastatura. Așa arată tastatura. Aici pe spate are stick-ul. O să-l introducem în spate la televizor. Haideți să-l introducem. Avem aici portul USB. Da? Bun. Să-i băgăm două baterii. Bun. Și acum să vedem. Da, se pare că se potrivește. Am apăsat pe butonul set. Am intrat în sistemul de setări al televizorului. Da, funcționează. Perfect. Aha, de aici dai programul sus. Interesant. Să intrăm în Smart Hub, zic eu. Așa, am intrat în partea aceasta, să intrăm în web browser. Așa, perfect. Haideți să vedem partea de mouse, deci funcționează. Da, se poate selecta. Are touch-ul ăsta aici care ne ajută să navigăm foarte ușor pe toată suprafața ecranului TV-ului. Observați cât de ușor merge. Da? Mergem aici, selectăm și scriem aici YouTube. Dăm pe Enter. Selectăm aici pagina. Intrăm pe YouTube. Perfect. Da? Scriem aici La Pas cu Teo. Da? Selectăm iarăși Enter. Și ajungem pe pagina canalului respectiv. Dăm click pe el și după cum putem observa am intrat în această pagină, în acest canal. Putem să-l selectăm, să dăm mai în spate, mai în față și aici sunt diverse subiecte abordate. Observăm cum să ne programăm o telecomandă universală de încondiționat. Perfect, văd că funcționează și partea aceasta. Putem să dăm pauză, cum se poate observa, dăm play. Haideți să vedem ce butoane mai merg de pe aici. Dăm pauză, lăsăm această pagină și intrăm pe o pagină nouă. Să vedem, de exemplu, dacă vreți să intrăm la un magazin. La un magazin online, zic așa. www.peco.ro Peco online. Da, văd că funcționează și asta. Putem să... Da, da, că merge. Da, perfect. Deci avem aici butonul care face... Perfect.
precomonline.ro. Aflăm aici cea mai ieftină benzină de pe pământ. Deci observăm că da, funcționează tastatura și partea de mouse. Merg foarte bine. Da, văd că merge foarte bine. Uitați, putem să și dăm sus-jos. E perfect. Ia să vedem, scriem aici București și aflăm online prețul. Dacă vrem să plecăm într-o excursie și dorim să ne facem provizii de benzină, de motorină, deci ne luăm 2-3 canistre plus rezervorul plin, să facem o reducere la pompă de 10-15 lei, căutăm aici și găsim. Ia să vedem unde e cea mai ieftină benzină astăzi. Cea mai ieftină benzină astăzi se pare că este la șoseaua Alexandrei, 4,29 lei. Bun, să vedem mai departe. Ce taste să mai folosești aici? Ah, haideți să vedem dacă merge să scriu și așa cu pauză. Da, merge și pauza, văd backspace-ul, merge și delete-ul și escape-ul. Văd că se închid paginile, da. Deci se pare că e o tastatură foarte bună, pentru că ne ajută să utilizăm televizorul în funcția de smart mult mai rapid decât o telecomandă clasică. Dragii mei prieteni, cam atât pentru astăzi. Vă mulțumesc pentru vizionare. Dacă considerați că a fost un video care vă ajută, vă rog frumos, big like, abonați-vă la canal, dați subscribe acolo, scrieți în comentarii ce vreți să mai testez, ce vreți să vă mai arăt. Vă mulțumesc mult, la revedere și o zi bună!